Bună tuturor! Am revenit cu tutoriale de Lumion, așa cum mi s-a cerut și cum am promis, desigur, după o perioadă mai lungă de timp, într-adevăr, dar astăzi vom aborda două tematici, respectiv personalizarea bibliotecilor de mobilier și cum creăm propriile texturi. Am ales aceste două tematici deoarece sunt unele dintre cele mai frecvente întrebări pe care le-am primit. Așadar, ne vom folosi de butonul de import pentru a importa un fișier, exact ca și până acum, doar că de data aceasta vom importa un obiect de mobilier. Obiect de mobilier care, desigur, este descărcat de pe internet. Voi atașa și câteva site-uri pentru biblioteci online. Toate aceste fișiere, cum foarte bine știți, vin cu o anumită extensie. Trebuie să fim foarte atenți la această extensie. În cazul de față, fișierul are extensia de FBX, extensie care este acceptată de Lumion, dar anumite extensii nu sunt. Deci, repet, trebuie să fim atenți ca această extensie să fie acceptată de program. Selectăm fișierul și ulterior ne va trimite în această căsuță unde vom crea o nouă categorie, un nou folder pe care îl vom denumi decorațiuni, în cazul de față. Denumirea trebuie să fie foarte sugestivă. Confirmăm prin OK și mai departe trebuie doar să plasăm obiectul undeva în scena noastră. Ulterior, după ce o să poziționăm obiectul, o să adăugăm o anumită textură. De data aceasta mă voi folosi de materialele existente în Lumion. Voi atribui o textură de metal, să spunem. Și pentru a confirma această textură trebuie doar să să apăs pe acest văzut. Voi mai adăuga încă un element, dar atenție, cu o altă extensie care deja este introdusă în biblioteca mea. Pașii sunt exact la fel. Și când observ în momentul de față că după ce am dat click pe obiect, el nu mi apare. Există un motiv, acela că el este supradimensionat. Îl plasez și apoi voi scala obiectul până când îl aduc la dimensiunea pe care eu o doresc. Și mai departe, desigur, adaug texturile pe care eu le consider potrivite, pe care eu mi le doresc. Nu este nimic diferit față de vază, atât că am mai multe elemente și trebuie să atribui texturi diferite, în cazul de față, desigur. Observ că s-au atribuit texturile, atât pielea cât și textura de lemn, așa că mai departe vreau să trec la cum ne creăm noi propriile texturi. De data aceasta, textura de piele. Trebuie să-mi aleg un obiect. Voi alege o canapea. O plasez în scena pe care eu o am. Și ulterior va trebui să vin cu texturile dorite. Atenție, această textură se va păstra asupra mobilierului pentru o viitoare plasare într-un anumit spațiu. Mă voi duce la materiale și voi indica prin click stânga obiectul unde vreau să am textura respectivă și mă duc la standard, după cum vedeți, și voi atribui în prima căsuță unul dintre JPG-urile salvate
în calculator. Atenție! Aceste materiale, desigur, se pot descărca de pe internet, iar ele vin cu mai multe fotografii. Una dintre ele este culoarea, cea pe care o voi pune în prima căsuță, și cea de-a doua, cea de rugozitate, pe care o veți găsi cu denumirea de roughness. Voi adăuga, desigur, un link și pentru aceste texturi. Ulterior, tot ce mai am de făcut este să modific controlerele, scalarea, relieful, luciul și așa mai departe, în așa fel încât să se potrivească cu modul în care vreau să arate textura. Un lucru de menționat este aici că trebuie să am foarte mare grijă la valoarea acestora, deoarece în cazul în care vreau să atribui aceeași textură unui alt element, trebuie să îmi păstrez aceste valori. Pentru că altfel textura nu va arăta identic, iar în randare se vor vedea aceste diferențe. La sfârșit voi confirma prin acest văzut și tot ce mi-a mai rămas de făcut este să imortalizez acest obiect printr-o fotografie și apoi să-i dau drumul la randare. Cam acestea au fost subiectele pentru azi. Vă mulțumesc pentru vizionare și sper să vă fie ajutat. În cazul în care aveți întrebări sau nelămuriri, îmi puteți scrie în comentarii fără nicio problemă. Voi fi chiar bucuroasă să răspund. Așa că rămâne pe următorul tutorial, unde vom aborda o nouă tematică. Să nu uitați de like și de subscribe.